Mărias, cum merge treaba? Chini, gata de musteașcă. Am târâit noi tătă plitca, după am făcut rasteașca. Cochilețul e descărcat, șcărămida toată. Ghipsocartonul, cerepița, nu mai zic de spectrovat. Șef, lucru merge ghine, tot la noi e ceas. Jora v-am păcat? Și logic, singur tu ești fras. Cine ți-a acolo? N-am idei, dar n-am îmblat la Veterpas. Cat mai ghine unde ai pus-o, poate afară o rămas. Că tare tot normal că Jora, el la noi e precalist. Nu de altă, dar în construcție, fără glume e cam trist. Băi, am și-o focus cu șocanul, trebuie de ești să faci. Jora, ești liniștește, asta deamul e too much. Punem steașca, Pericur. turnăm betonul. Ala pericur. În timp ce noi luăm abedul, cimentul se transformă dur. Dăm cu șpatele, Trebuie pericur. lichim plitca. După pericur. Aruncă una. Jora prinde, cresc mâinile din cur. Șeful nostru Rodion, ca tare strict cu noi. De când lucrăm aici la stroică, odată n-am fost în zapoi. Noi lucrăm așa cum trebuie și important dăm tot la timp. Lucru? Pericur. Abedul, ne scuzați, dar abedul e sfânt. Mai pe scurt de tăi facem, începând cu proiectare. Când proiectul de-a gata, ne apucăm de autorizare. Construim